revenit la Echilibru. Sunt gazda dumneavoastră, psiholog Elena Harbor, iar astăzi avem un subiect deosebit de interesant. Vorbim despre cele 7 păcate cu invitat special, părinte profesor Ioan Dura. Bună ziua! Salut, Mâna, și vă mulțumesc pentru invitație. Și eu vă mulțumesc că ați acceptat din nou invitația în emisiune. Mă bucură reîntâlnirea noastră și dezbaterea noastră pe care o lansăm așa într-o abordare multilaterală, să zic, într-o fuziune între teologie și psihologie, filozofie, sociologie, de ce nu? Ei, până la urmă, așa ajungem la un adevăr cât mai conținător când avem o abordare holistică, integrată, pentru că altfel nu putem fi doar unilaterali, că nu ajută pe nimeni. Desigur, într totul subscriu opiniei dumneavoastră. Da, despre cele 7 păcate, vedeți dumneavoastră, spiritualitatea creștină a elaborat o teologie foarte condensată despre păcat. Care sunt factorii generatori ai păcatului, care este psihologia etapelor păcatului și ca să creeze niște norme, niște directive din punct de vedere duhovnicesc, a elaborat și o listă de păcate. Sunt 7 păcate capitale în spiritualitatea creștină medievală, să spunem. Da. Patristică și medievală. Desigur, acum aceste 7 păcate s-au amplificat mult în mai multe forme, variate, mult mai complexe. De exemplu, această listă de 7 păcate capitale enumeră ce? Enumeră, în primul rând, mândria, da. Desfrânarea, iubirea de arginți, invidia, lăcomia, mânia și lenea. Dar putem alătura acestei liste și tristețea. Putem alătura acestei liste și iraționalitatea consumului de, să spunem așa, lucruri materiale care nu au capacitatea, energia să ofere satisfacție concretă, existențială omului. Nu au o valoare propriu-zis ca să confere calitate vieții, pentru că atunci când vorbim despre calitatea vieții, vorbim despre minte, suflet și corp, da? În întregimea sa. Și atunci, atâta timp cât îmbuibăm cu produse materiale de orice fel, că e vorba despre un televizor, o mașină sau mâncare sau ce-o fi, ele nu au capacitatea, cum spuneați mai devreme, să hrănească spiritul, sufletul, să ne învețe să fim cumpătați, să fim buni, pentru că până la urmă bunătatea vine ca o modalitate de a ne conecta cu ceilalți și de a rămâne în conectare cu Dumnezeu. Pentru că credința până la urmă este a fi bun cu tine, a fi bun cu ceilalți și a lăsa pe Dumnezeu să coboare în tine. Sigur. Nu doar pentru că te gândești la asta, ci pentru că realmente te contopești. Sigur. Da, spiritualitatea creștină, indiferent de formele ei, mizează pe acest fapt existențial și pe acest tip de discernământ rațional. De multe ori, noi creștini, noi teologii, primim acuzația că nu sunteți adaptați vremurilor secolului 21 în care trăim noi. E bine, nu este adevărat deloc. Preceptele Evangheliei, normele spirituale, duhovnicești sunt perfect actuale, dar și actualizate în mod constant. Și vă spun și de ce. Vă rog. În Sfânta Scriptură, în Evanghelia de la Luca, la un moment dat Mântuitorul spune audienței, apostolilor, oamenilor pe care îl însoțeau, viața omului nu stă în prisosul avuțiilor sale. Și aici mie, personal, mi-a declanșat o reflexie spirituală, teologică. De ce a făcut Mântuitorul o asemenea afirmație? Într-un moment în care condițiile de viață difereau radical de normele de viață din ziua de astăzi. Dar acest principiu, această atenționare, dacă vreți, este perfect actuală și astăzi. Trăim într-o lume în care, e bine că trăim în ea, ne facilitează un confort social, un confort personal, dar trăim într-o lume capitalistă care riscă. Riscă să deturneze sensul vieții. Riscă să ne limiteze
la un cadru închis al consumului de lucruri strict materiale. Da. Și astăzi, chiar și virtuale, care nu au esență, nu au existență, nu sunt palpabile, ele practic nu există. Dar noi cumva le consumăm. Le consumăm și ne forțează să trăim într-o lume aproape imaginară. Exact. Este un risc major pentru condiția omului de astăzi. La față de care teologia a avertizat prin diferite tratate sau prin diferite măsuri pastorale. Societatea de consum de astăzi, repet, noi nu putem schimba norma de funcționalitate a lumii în care trăim. Da. Este greu să regândim lumea de astăzi, dar trebuie să ne relocalizăm noi în această lume. Și din punct de vedere existențial, dar și din punct de vedere spiritual. Că viața nu înseamnă numai hrană. Trupul nu înseamnă numai îmbrăcăminte, cum spune Mântuitorul. Da. Ci este mai mult decât atât. Ori un sistem închis de consum, este un filozof francez pe care eu personal îl apreciez foarte mult și recomand cartea lui. Filozoful se numește Gilles Lipovetsky și cartea se numește Fericirea paradoxală. Eseu asupra societății de consum. Este tradusă la Polirom. El avertizează asupra riscului pe care o societate de consum, de hiperconsum, îl provoacă, acest tip de societate îl provoacă Și îl susține. Și îl susține. Atât timp cât ne limităm doar la cele materiale, atât timp cât consumăm, dar ca să consumăm trebuie să producem. Trebuie o intensificare a cererii. Dacă există o intensificare a cererii, trebuie să existe și o multiplicare a nevoilor omului. Și atunci cumva omul este prins în acest cerc vicios. Da. Uită de sine. O societate de hiperconsum, consumeristă, dacă vreți, îl limitează pe om în orizontul imanent, în orizontul material. Și această, să spunem, limitare a omului, a condiției umane, îi schimbă structural raportul cu sine însuși, Da. cu ceilalți, cu familia, cu prieteni, dar și cu divinitatea. Desigur, dacă crede. E un risc pe care teologia l-a luat în considerare și asupra căruia, repet, reiterez, a elaborat o sumă de norme pastorale. De conștientizare, în primul rând, Da. că nu totul se reduce la logica lui aici și acum. Fericirea nu este exclusiv fundamentată pe plăcere pe care ți le provoacă lucrurile materiale. Ele sunt necesare, absolut. Da, ele sunt necesare, provoacă o stare, nici măcar nu știu să spun dacă ar fi o fericire pe acolo, pentru că până la urmă este un extaz care trece. Cel mult un extaz. Dar să spunem că omul consumator se gândește că trebuie să fie la același nivel cu ceilalți și își conduce existența din a dobândi bunuri, indiferent de ce natură, ca să poată să-și păstreze un statut, ceea ce conduce la grabă, la frustrare, la nemulțumire, la oboseală, la stres. Practic, omul devine într-o concurență cu sine însuși, cu ceilalți. Exact. Și asta cred că acest lucru îl superficializează foarte mult. Foarte mult și îl pune să-și pună întrebări existențiale, pentru că nu se mai regăsește pe sine, nu își mai găsește locul nici în societate vis-a-vis de ceilalți. În mod normal ar trebui să se regăsească în relația cu Dumnezeu. Dacă are această credință, este recomandabil să avem credința în Dumnezeu. Acum depinde de fiecare, pentru că creștinismul, vedeți dumneavoastră, nu se impune ce se propune. Da. Ca oricare altă religie. Eu, în facultatea de teologie a Universității Ovidiu din Constanța, predau istoria și filozofia religiilor și nu de puține ori predau despre spiritualitatea indiană, de exemplu, despre budism, despre hinduism, taoism, despre religiile monoteiste. Și am remarcat faptul că toate spiritualitățile ale tradițiilor religioase mizează pe acest fapt existențial al edificării de sine.
este esențial să nu uităm de noi. Să nu ne pulverizăm într-o societate care ne provoacă la o presiune, la o constantă tensiune a consumului, pentru că această pulverizare de noi cred că deturnează și modul în care ne înțelegem noi viața. Sigur. Ori uitarea de sine este una dintre cele mai grave, dramatice forme de anxietate. Și de anxietate și de depresie, cum spuneați În mai egală devreme. Și consumerismul intră la un păcat. Intră, în mod cert, intră în societatea secolului 21. La care dintre ele? Sincer, l-aș plasa... Ar intra la mai multe. Cred că ar intra în mai multe registre, da. Dar cred că l-aș plasa la iubirea de arginți, Al lăcomiei. a lăcomiei. Este o pictură celebră a lui Salvador Dalí, se numește Ispitirea Sfântului Antonie. O recomand tuturor să o privească și să o înțeleagă. Este Sfântul Antonie dezbrăcat, foarte uscat ca trup din cauza ascezei, din cauza nevoințelor duhovnicești, în partea stângă la tabloului și stă cu o Sfântă Cruce în mână. Și în fața lui se afișează în primă fază, un cal foarte mare, imens în raport cu înălțimea Sfântului Antonie, pe urmă niște elefanți care duc pe ei o femeie nud ca simbol al desfrânării, niște bogății, palate, aur, în fine, sunt o serie de aceste păcate, da, capitale. Ceea ce este foarte interesant în tabloul respectiv este această ecuație între raportul foarte mare al ispitelor, ceea ce duc astea animale, elefanții, caii pe spate și picioarele lor. De la o formă foarte mare, practic aceste animale au picioare de păianjen, foarte subțiri la sol. Și totul se întâmplă într-un pustiu, într-o zonă a pustiului, într-o zonă aridă. Ce semnifică acest lucru? Oricât de importante, oricât de semnificative din punct de vedere material ar fi aceste bogății, ele sunt foarte subțiri. Da. Sunt foarte șubrede, extrem de șubrede. Volatile chiar. Volatile, acesta este cuvântul care le definește. Și Salvador Dalí a avut această ingeniozitate de a sugera într-o formă plastică, picturală, semnificația ispitirii, a iubirii de arginți, a tentațiilor, a ispitelor. Da. Cumva omul a fost împins către zona aceasta. Involuntar, da. Involuntar, pe de altă parte s-a auto-împins. Pentru că până la urmă toată societatea e făcută tot din oamenii care o suportă sau suportă consecințele. Sigur. Fiecare are un aport mai mic sau mai mare în mecanismul acesta social. Practic, odată cred că cu iluminismul s-a declanșat această tendință de a regândi omul. Iluminismul are foarte multe aspecte pozitive în istoria culturală, în istoria progresului societal, dar a mizat foarte mult pe un om care nu mai este raportat la o divinitate. Această divinitate nu îi mai reglementează niște principii etice, morale, de funcționalitate într-o societate. E omul gândit liber și care trebuie să se definească în fericire. Și atunci a fost confundată fericirea cu plăcerea. obținerii. Dezvoltarea științifică, practic știința, tehnica a devenit un instrument de regăsire, de definire a acestei fericiri, a acestei plăceri, strict la nivel mecanic, la nivel material. Dumnezeu nu a mai făcut parte din această ecuație, din păcate. Și vedeți dumneavoastră, Sau este cumva puțin pus în umbră mai degrabă. Da, dar nu a mai fost mult timp se crede că teologia a fost foarte imperialistă, între ghilimele, metaforic vorbind, în deciziile societății și în deciziile omului. Nu este adevărat. Întotdeauna o teologie autentică, și pe această teologie autentică, a valorificat în primul rând relația omului cu Dumnezeu. Nu doar Dumnezeu, nu doar omul. Relația de comuniune, nu de stăpân și de rob. Nu. Este un limbaj metaforic.
Hristos spune că noi creștinii trebuie să devenim casnici și prieteni ai lui Dumnezeu. Când ești la un nivel de prietenie cu Dumnezeu, nivelul de prietenie te raportează la un nivel de egalitate în relație, în comuniune. Da, s-a proiectat această cultură a exteriorității în detrimentul culturii interiorității, din păcate. Da. Cultura exterioară care ce face? Valorifică condițiile materiale și cumva abstractizează, dezumanizează, superficializează. Da, superficializează. Duce la consacrarea hedonismului, trăim aici și acum, fără o perspectivă pentru o viață viitoare, din păcate. Am putea spune că omul și-a pierdut sensul? Nu și l-a pierdut. Cred că este un pic descentrat de la această cale a lui și cred că spiritualitatea în general îl poate ajuta să revină pe normalitatea integrității vieții sale. Suntem căutători de fericire, nu de plăcere. Sau avem nevoie de fericire, nu de plăcere. Creștinismul, spiritualitatea nu neagă plăcerea fizică, Sigur. fericirea aceasta, nu, sub nicio formă, dar dă un impuls. Cumpătat, măsura. Cu măsură. Măsura. Este, nici foarte puțin nu e bine, îți creează frustrări în raport cu ceilalți, dar nici foarte mult nu este bine, că uiți de tine și îți destructurezi relația cu sinele tău, cu ceilalți. Și până la urmă, în cele 7 păcate, cam asta este soluția pentru toate. Pentru că măsura, exact. Discernământul, măsura, pentru că până la urmă toate păcatele se referă la exces. Exact. Că urăște, că vrea să se răzbune, că invidiază, că stă, e leneș, că toate includ partea aceasta a excesului dintr-o abilitate de altfel bună, pentru că, ego-ul, mândria, da? În polul opus este umilința, iar partea din mijloc este cea care permite această plăcere și fericirea în sine. E un spațiu, e o distanță, nu bine ați perioada, spațiul din mijloc. E locul unde îți reglementează raționamentul, îți reglementează tendințele, te face conștient de tine însuți. Exact. Și îți prioritizează semnificația vieții tale. Exact, pentru că până la urmă este vorba despre semnificația vieții. Absolut. Pentru că și dacă avem o semnificație, suntem în contact și cu noi, și cu societatea, și cu Dumnezeu. Sigur. Și doar în prezent putem să schimbăm lucrurile în mod real. Doar în prezent și printr-un act de voință și libertatea în care măsură. Exact, iar Dumnezeu este libertate. Absolut. Vă mulțumesc foarte mult Eu pentru toate pentru invitație și informațiile. pentru această fructuoasă dezbatere asupra păcatului capital, iubirea de argint. Sper că a fost interesant, cel puțin cât a fost pentru mine. Vă mulțumesc. Și pentru telespectatorii noștri, mai ales acum, în preajma Crăciunului, când cred că postul are această funcție de reglare, de asceză, la asta măsură. trebuie să ne gândim și să ne concentrăm. Mulțumesc încă o dată mulțumesc. și vă mulțumesc și dumneavoastră că ați fost astăzi alături de noi cu un subiect extrem de interesant și promit că nu îl lăsăm în aer, o să mai dezbatem mai în profunzime și în edițiile următoare. Până data viitoare, rămâneți în echilibru.